am auzit, mi-a spus mama de ea, care tot așa a căutat-o și a aflat de la niște prietene de ale ei și nu știu, am să încerc. M-am uitat și eu puțin pe site, după ce mi-a spus mama, m-am uitat și pe Facebook, pe pagina lor și avea niște poze care erau foarte tari și nu știu, chiar vreau să merg să văd cum e. În studiu a fost foarte ok, mai ales că, după părerea mea, am avut o profesoară foarte bună și foarte de treabă. Activitățile din afara orelor de curs au fost foarte interesante, chiar dacă unele destul de obositoare, dar cred că a meritat. După părerea mea, școala de vară a fost foarte bine organizată, adică chiar nu au existat diferite momente în care să existe întârzieri sau chestii de genul. Și de exemplu, eu am fost în multe tabere și mereu, aproape în fiecare, existau întârzieri la activități și la drumeții și excursii. Bine, de vreo oră, de jumătate de oră, dar aici chiar nu au existat. Adică când se spunea că plecăm la 3, plecam la 3. Interesantă, dar în același timp obositoare. Wir sind das Volk.